Salutare toată lumea! În această înregistrare vă voi prezenta un program care va face viața mai ușoară multor linuxiști, mie cel puțin mi-a făcut-o mai ușoară. Este vorba de un program de vizionat canale TV, se numește TV Maxe și practic este, aș zice, un locuitor perfect pentru Shopcast-ul din Internet Explorer, de pe Windows. Mă rog, asta era unul din motivele pentru care țineam dual boot-ul Windows și Linux. Pentru a instala TV Maxe, pur și simplu intrați pe Google, scrieți TV Maxe, pagina este aceasta. La mine este prima căutare în Google, la voi s-ar putea să fie pe altă poziție. Puteți să-l descărcați de aici ca Debian installer sau un tar.gz, cum preferați. Dacă sunteți pe o distribuție de Linux ce folosește o bază Debian, puteți să luați direct installerul și scăpați de multe bătăi de cap. Se instalează foarte ușor. Odată instalat va apărea în multimedia, TV Maxe. Este un program foarte simplu de folosit. Este creat, din câte am văzut, de un român. Bravo lui, bravo lui pentru efortul depus, pentru program minunat care n-am cuvinte să laud. Pentru mine e foarte util, mai ales că, nu știu, din comoditate sau din alte motive nu vreau să mă deplasez până la televizor. La mine în cameră nu e televizor, așa că era un minus. Trebuia să dau restart, să intru pe Windows și să intru în Shopcast. Acum însă aveți o grămadă de programe române și străine acasă, Alpha. Am să scrollez ușor ca să nu le enumăr pe toate, să vedeți câte programe sunt. HBO, da. Pentru a porni un program, click și play sau dublu click. Interfața este în română, se încarcă, aici scrie conectare. Durează un pic, dar nu foarte mult. Prima utilizare durează mai mult, după care o ia foarte repede. 66%. Zice și emisiunea care este în momentul de față. Calitatea este cea obișnuită de pe internet, nu este HD sau high quality, este calitatea obișnuită de pe internet, care aveți și în Shopcast. Aveți și canale radio, Kiss FM, Pro FM, mă rog, you name it. Emisiune încă nu am apucat să îl folosesc foarte intens, dar cum am aflat de el, am și vrut să vă spun și vouă despre el. De asemenea, aveți un buton donează. Vă încurajez pe toți care au posibilitatea să faceți acest lucru, pentru că chiar merită. Nu-l cunosc pe tipul respectiv care a creat programul, nu am nicio legătură cu el, însă eu îi apreciez munca foarte mult și de aceea, cu cât mai multă publicitate, cu atât mai bună, mai bine pentru el. Și dacă se alege și cu câțiva lei din chestia asta, foarte bine, pentru că îi merită. În mare, cam asta a fost totul. În special asta am vrut să vă prezint programul TV Maxe, care
care v-am spus este de un real folos, cel puțin pentru mine. Lumea dispărută. Yay! Dacă e ceva ce vreau să mai spun este că am KDE 462 și un feature foarte util este această partajare a ecranului, care acum este posibilă în 4 dimensiuni, colțul din dreapta sus, jumătate, dreapta jos, stânga jos, jumătate, stânga sus. Este un feature nou pe care l-am descoperit. Mă bucur că e aici. Yay! În rest nimic. Asta e tot. La revedere!